Salutare, nume sunt eu și să jucăm Agariu. Am vrut să spun ca de go. Frate! Nu vi s-a întâmplat și vouă când cineva mare apoi dau o belă într-auto și nimerește fix în voi și în drații mai mici. Și la crapă de vii. N-ai ce face nimic, doar să spui mamă, de ce? De ce? Frate meu, de cal, de iepure, de iepuraș, de țigan, nu știu ce, dar please, my friend, please, my grandma, please. One, please, please. Stai, fraiere, n-am să fac nimic, n-am să te omor, am să te mănânc. Stai, fraiere, nu tu, mă. Stai, fraiere. Uitați pe boss. Ei, boss, noroc, boss. Dinozaur prost. S-a încercuit. Ai lovești. Iubești planeta, dar pe mine nu mai iubești. Nu glumesc. Shit, mother. Nu te rog, please, no, please, no. Așa fac toți cei mari. Toți ca unul, nimeni nu e în urmă. V-ați văzut unul mare, orice om mare care se joacă și pe locul 1 și l-ați văzut care un prieten ceva. Ce? L-ați văzut? Eu de fiecare dată văd că toți au prieteni. Așa că și eu odată am fost pe locul 1, doar că aveam un prieten. Avea skin de o fetiță, nu, o psică avea skin, de o psică care are o șoarce în gură. Era skinul ăla. Era skinul preferat al lui. Nu știu ce să fac, dar el era la 3000, eu eram la 7000 și eram pe primul loc. Mai mult eram, nu la 7000, la 32.000. Frate, eram gigantic, aproape nu încăpeam în hartă. Adică nu încăpeam în hartă. Eu mâncam pe toți cei mari. Dar până la urmă m-au mâncat și pe mine, pentru că prietenul meu, fraier, în loc să mă ajute, el îi aștepta pe alții. Eu am spus, fătuți Hristosul mătii, și l-am mâncat și pe prietenul meu și l-am mâncat și pe cei doi. Și pe urmă au venit altul mare, așa ca și mine, era alcool 2. E ca și, au vrut ca să mă distrugă. Nu să ieși de prima, dar să eram unul dintre a doua să a ieșit. Mai scurt era un de ăsta verde, cum se numește, un virus de ăsta. Și el mi l-a îndreptat și pe mine și a dat și o bilă mare în timp ce virusul zbura spre mine. Era așa de prost încât virusul a intrat în el și am dat o bilă și l-am mâncat pe tot. Era mai ca așa de mare. Așa de mare, dar el era tip. El era tip mare. E ca eu eram primul loc, el era al doilea. Și m-a dat încă un virus și băm, m-a spart. Pe urmă mi-a dat o bilă mare, băm, și m-a distrus. Am rămas doar o bilă mitică, dar fraierul așa de fraier era că chiar era mitel și mi-a dat o bilă mare după mine și m-a mâncat și chiar dacă era mitel. N-avea niciun folos, dar a fost un fraier foarte mare. Uite că mititel s-a rănit. Mititelul e prost, de atâta s-a rănit. Deoz. Bază să te mai bată. Ce-mi place la Agariu este că poți să mănânci pe oricine dacă ești mare. Dacă ești mitel nu poți mânca. Și îmi place la Agariu că îi poți sparge pe alții. De vorbă eu am găsit unul de mare și l-am spart și tot n-am mâncat nimic pentru că au venit boss și cei mari și m-a dat alături. Nu, veriți-vă fraier lor ca celălalt. Sedne, am ușor să dau eu ți-a mâncare în cap. No, please, no, please! Fraiere ce ești. No, please! Despre asta vorbeam, că nații mari dau ți-a câte o bilă, pe din greșeală și pe tine te văd. Te mănâncă și pe alții. În plus, voi niciodată o să nu fiți prieteni cu oamenii care nu știți în Agariu. Eu poate pe alții nu știu, dar toți sunt prieteni.
Dar unul prieten de-a meu, doar unul singur, adică doi, trei. Am avut trei prieteni. Toți erau mari, erau la o mine toți. Eu eram la trim, eram bossul cel mai mare din toți. Din toți trei eram. Eram bossul pentru ei. Ei ne-am dădeau bile multe și chiar când se spărgeau, păi ne-am dădeau bilele lor. Și chiar când spărgeau pentru o bilă ce ca să o mănânci, spărgeau și după ce ne-au dat ea. Dar când m-am spart eu, apoi fraierii așa de hâtră erau cum am mâncat mine toți. Nici măcar când a fost mitel nu mi-a dat nici o bilă. Mi-a dat un bilă mare și m-a mâncat de tot. Regele pumilor mei, că i-aș da un ambotlu aceea, doar că trebuie să-i găsesc. Pe tabletă, dacă îi găsesc, precis să-i nimicesc din prima. Fraierii, să nu mi-e cumva Slider. Hai, poate îl găsesc pe aici. Eca. Stai, nu-l găsesc. O fel de cod și vă două cuvinte ruși și ucrainene. Stai, nu, tu erai, nu. Eca, tu erai, eca asta. Eca, unul de ăsta era. Ce fraiere. Ai picat în groapă, fraiere? Ce te-a sprinde eu pe tine? Dar că ești mare. Hai că unul de ăsta era. Dar că ăsta nu din toți. Ia vine cu a fraiere. Oh, nu, fraiere. Fraiere, mă ajuți, fraiere, să-l bat. Bă, fraiere, mă ajuți, mă, fraiere. Ori mă faci ca să mă simt prost. Mulți ani fain, mă, prostule. Mulți ani fain. Please. No. Mă, tu ești fraierul care îi dă la acela? Mă, e asistentul meu. Dacă mai dai încă o bilă, te fac praf. Uite că fraierul nu ascultă. Aș trebui să-l învăț să asculte, uleacă, cu un pic de bătaie. Un pic de bătaie ți-a să strige, mă, fraiere. Tu îi dai mâncare lui frățiorul meu. Adică nu frățiorul meu, dar el îi dă mâncare. Mă, să nu-i mai dai mâncare, altfel o să mă mănânci pe mine. Da, mai dă, frate, mai dă. Mai dă în cua, mă, frate, ca dacă vrei ca să-l nimicești din prima. Salut, am să te aduc tu mă până în colțul cel drept. N-am ce face, dar am să te aduc chiar cu adevărat. Ui, nu mă atrage nimic. Nimic niciodată nu o să mă atragă. În afară de asta. Fraier, ce ești? Fraiere. Te rog, nu mă mâncați. Te rog, de ce ați făcut asta, fraier mici ce sunteți? De ce? Vreau să vă spun, sunteți niște fraieri. Aha, am scăpat. Frate, ce greu! Spider! Nu pot spune în video! Please, my friend, no! Please, my friend, no, friend! What the fuck? Please! A mea nimeni n-are cum să mă mai prindă niciodată. Niciodată nimeni nu o să mă mai prindă. Sunt de neprins. Îmblu eu așa, îmblu. Uite un fraier, uite două, uite trei. Vreau să te mănânc, fraiere. Nu te uita așa la mine că nu sunt fraier. Ca și tine. Da, las că tot ești adevărat. După atâtea încercări, m-am gândit să mănânc jumate din fraierul ăla. Fraiere, nu o să mă poți nimici niciodată pentru că ești un fraier mare și prost. Bigi. Money won't pop. Bună ziua.
Caci, măi! Încă una. Acum sunt sigur că nimeni nu o să mă poată prinde. Rog, fraier, mari ce sunteți. De ajuns!